Bine ai venit la episodul în care logica moare, iar ghicitorile sunt absolut cretine. Hai să începem. Ghicitoarea 1. Ce face un frigider când se îndrăgostește? Se topește de emoții. Ghicitoarea 2. De ce nu poate un cactus să țină un secret? Pentru că înțeapă pe toată lumea cu adevărul. Ghicitoarea 3. Ce spune un nor când îl apucă lenea? Nu mai plouă nimic azi, las pe mâine. Ghicitoarea 4. De ce nu se joacă farfuriile de avați ascunselea? Pentru că se sparg mereu când pierd. Ghicitoarea 5. Ce face un melc în trafic? Blochează tot, ca de obicei. Ghicitoarea 6. De ce nu poate un ceas să mintă? Pentru că are mereu ticăitul pe față. Ghicitoarea 7. Ce zice o mătură la final de zi? Gata, am măturat tot. Mă duc să dorm în murdărie. Ghicitoarea 8. Ce face un bec când e nervos? Yes. Se aprinde instant. Dacă ai râs măcar o dată, abonează-te că urmează ghicitori și mai tâmpite. De nici universul nu le suportă.